Bine v-am găsit, dragi prieteni. După cum v-am spus în numărul 110, la final vă voi arăta Dogiul asamblat. Haideți să vedem. Este enorm de mare și greu. Totul este funcțional. Am rezolvat și acest stâlp. L-am încălzit cu pistolul și vedeți, a venit la față. Și aici la fel. Mai e foarte puțin, dar n-am mai insistat. Capota nu are rost să o mai ridic, că deja știți ce se află acolo. Haideți să vă arăt luminile acum. Avem o dată sunetul motor. Prima dată clansonează și a doua oară pornește. Și acum să vă aprind luminile. Haideți să aprins luminile în bord. Luminile pe spate. Și hai să vedem și în față. Și luminile pe față. Ea va merge lângă cealaltă, lângă Mustang Eleonor 1/8. Sunt doi monștri, mai mare Dogiu față de Mustang. Și cam asta este, dragi prieteni. O să ne vedem cu proiecte pe viitor. Până atunci vă doresc o zi bună. Să ne auzim cu bine.